Glăvoaca, Cotus gobio, este o specie fascinantă care trăiește în apele reci, limpezi și bine oxigenate, de obicei în râurile de munte. Este ușor de recunoscut datorită corpului său turtit dorsoventral, a capului mare și a nătătoarelor pectorale largi, adaptate pentru a se fixa de substratul pietros al râurilor. Un aspect interesant este că zglăvaca nu are vezică notătoare, ceea ce o face să rămână aproape de fundul apei și să evite curenții puternici. Din punct de vedere ecologic, zglăvoaca este un bioindicator excelent al calității apei, deoarece nu tolerează poluarea și necesită condiții impecabile pentru a supraviețui. Reproducerea sa este deosebită. Masculii creează un cuib sub pietre și protejează ouăle până la eclozare, manifestând un comportament parental rar întâlnit la pești.